SCM Universitatea Pitești are parte de un debut dificil de campionat, urmând să întâlnească o echipă ce și-a propus să intre în Liga Națională de Handbal Feminin. Este vorba de CS Măgura Cisnădie. La Cisnădie, oraș care își va prezenta echipa la joc în localitatea Sibiu, în sala Transilvania, o echipă care a făcut multe achiziții de Liga 1, cam 6-7 jucătoare de Liga Națională, între care una de 8 ori campioană națională cu Olchim. Să sperăm să avem o comportare bună și să-i surprindem cu pregătirea și cu munca și tenacitate. Întâlnim o echipă nou formată, o surpriză pentru toată lumea, o echipă cu un buget mai mult decât dublu decât al nostru, cu un lot de 23 de jucătoare, chiar discutam cu ei zilele trecute și încearcă să mai renunțe la câteva dintre jucătoare, ceea ce este surprinzător că, virgulă, câteva dintre ele sunt foste jucătoare cu care noi am avut câteva întrevederi înainte de începerea campionatului. Dar oamenii și-au făcut câteva transferuri de marcă în această perioadă. Au adus cel puțin 5-6 jucătoare de prima ligă, dintre care două foste jucătoare Olchim, și își pun mari speranțe în promovare. Echipa de handbal a Piteștiului și-a propus o clasare în primele trei locuri la finalul Diviziei A.